Bine ați venit, bine ați revenit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 17 până pe 23 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici alături de mine, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și, desigur, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez și vă bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră, dragilor. Să vedem. O energie de foc. O energie de foc. Haideți să vedem și cum, ce anume, ce planetă le va pune în mișcare. Soarele. Soarele. Interesant, nu? Energie de foc, planeta. La planete Soarele. Cum se va manifesta această energie? Cum va arăta ea în realitate? Ia să vedem. Aici ați nimerit o energie feminină de Fecioară, o altă zodie de pământ, la fel ca și voi. Dragii mei, trebuie să vă spun că sunteți foarte dinamici în această nouă săptămână de august, foarte entuziaști, foarte bucuroși, foarte creativi, foarte activi, parcă n-aveți stare, parcă vreți să le faceți pe toate. Este ceva în interiorul vostru care vă dă această energie atât de, cum să spun, de puternică, de foc. Asta ce înseamnă? Că chiar dacă sunteți voi așa foarte energici și cu, cum să spun eu, vă exprimați într-o manieră foarte așa autentică, sunteți voi, parcă ieșiți așa dintr-un cont de umbră și Dom'le, dar până la urmă trebuie să mă bucur de viață. Dom'le, dar până la urmă asta sunt, cui nu-i place. De asta, nicio problemă. Asta nu înseamnă că nu veți fi foarte atenți, foarte preciși. Atenția voastră la detalii va fi la cote mari. Această energie feminină de Fecioară, poate că unii dintre voi chiar aveți, nu știu, poate pe ascendent, lună sau Venus, zodia Fecioară cu atât mai mult, dar așa, în general, pentru toată lumea, aș spune că sunteți mult mai organizați. Organizați mai bine anumite situații, sunteți mult mai practici. Eu aș spune că în același timp veți fi foarte altruiști, foarte generoși, mai ales cu Soarele aici. Soarele este guvernatorul leilor și tocmai ce am trecut printr-o eclipsă totală de soare. Deci pe voi oricum, atât pe voi scorpionii și vărsătorii și lei, bineînțeles, fiind zodii fixe, această eclipsă cumva la voi s-a dus prima dată, ca să spunem așa, la toate zodiile fixe. Dar sunteți cele doamnele, în special doamnele, care deja sunteți soții, veți fi niște soții excelente, pasiune, hai să o facem și pe aia și o fac și pe aia altă și iese așa ceva din interiorul vostru care parcă a fost închis o bună bucată de vreme și dintr-o dată așa parcă explodați de bucurie, dar în același timp ceva rămâne cu picioarele pe pământ. Da? Nu este o energie de asta așa cu capul în nori, nu? Atenția pe detalii și pe organizare și pe toate lucrurile astea cu care vine
această energie feminină de fecioară, alea rămân. Deci alea rămân. Hai să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în perioada 17-23 august. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să descurcăm noi un pic energiile aici, că prea sunt încurcate. Așa, da. Bun. Ce avem noi aici? Avem un 7 de cupe, avem Marea Preoteasă, avem Pusnicul, bani, relații, un Rege de monede, care poate să vă și reprezinte, surpriza săptămânii. Ceva e destul de important pe partea banilor și pe partea relației. Haideți să le clarificăm. Clarificăm 7 de cupe. Te rog pentru dragii mei din Taur, săptămâna 17-23 august. Bun. Ce să vezi, aici avem un soare. E ceva care vă dă vouă speranță. Marea Preoteasă. Clarificăm Marea Preoteasă pentru dragii mei din Taur. Clarificăm Marea Preoteasă. Clarificăm Pusnicul. Clarificăm Regele de monede. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să începem cu partea asta profesională. Nu știu dacă Zodia Leu vă spune ceva pe partea asta a muncii, dar ceva bun s-a întâmplat pe zona asta a muncii. Nu știu, orică unii dintre voi ați primit ceva laude, promovări sau poate chiar o recomandare bună. Cert este că în ultima vreme, poate că unii dintre voi ați început să lucrați într-un mediu care vă face practic să vă simțiți bine, să vă motiveze, da? Poate că ați avut o colaborare foarte bună cu un coleg, cu un asociat, cu un colaborator. Iar asta vă duce la acest 7 de cupe. Asta vă duce la mai multe opțiuni, la mai multe variante din care voi să alegeți. E posibil ca în această săptămână să vă fie vouă destul de greu să alegeți cei mai buni pentru voi. Nu știu, puteți primi tot felul de oferte de colaborare. Totuși e bine nici să nu vă îmbătați cu apă rece, să fiți atenți, să analizați aceste oferte într-un mod foarte clar, să nu vă grăbiți când luați o anumită decizie, mai ales pe planul ăsta profesional, și nu vă lăsați duși de tot felul de fantezii. Încercați să vedeți realitatea dincolo de partea poleită a ofertei. Pe partea banilor, aici este într-adevăr un lucru și mai interesant, de ce avem turnul. Aici ne vorbește de vânătoarea sălbatică. Un turn. Pe partea banilor, asta îmi vorbește de o cheltuială total neașteptată, că a fost nevoie poate să reparați ceva la casă, că ați avut ceva probleme poate cu mașina, că ați pierdut poate o anumită sursă de venit sau poate ați pierdut un contract important. Sau poate că a fost nevoie să renunțați într-un mod foarte rapid la o anumită investiție pe care voi ați fi vrut să o faceți, să vă cumpărați ceva. Sau a trebuit să renunțați la o afacere care voi ați văzut că oricum nu mai funcționa. Acest turn duce la Marea Preoteasă, care, ce să vedeți, ne spune în felul următor, că voi veți începe să faceți un plan
pe care posibil să nu îl spuneți nimănui. Cum? Dom'le, trebuie să contraatac ce s-a întâmplat aici. Că e clar că nu v-a convenit. Și atunci începeți, analizați prețuri, deci intrați profund pe situație, pe subiect. Eu zice că este o schimbare în bine. De ce? Pentru că nu vă mai lăsați foarte mult atrași în tot felul de situații care la prima vedere sunt destul de atractive, dar cumva aici intervine un pic și intuiția voastră. Pentru că Marea Preoteasă, să știți că dă dovadă de foarte multă înțelepciune, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Dat fiind că ea provine din acest turn, asta îmi spune că v-ați învățat lecția. Și în această săptămână nu veți mai face lucrurile ca înainte. Veți fi foarte circumspecți, foarte atenți, nu mai dați cu ochii pe foc primul sosit, primul servit, ca să zicem așa, sau prima ofertă care apare mai glamuroasă, așa, mai strălucitoare, pe aia mă arunc, nu. E ca și cum mi-am învățat lecția, știu ce am de făcut. Și trebuie să mai spun un lucru. Veți fi destul de secretoși când va fi vorba de bănuți în această săptămână. Chiar și pentru cei care de obicei sunt mai secretoși, în această săptămână veți fi și mai mult. Pentru partea de relație avem un 4 de monede aici. Un 4 de monede care duce la pusnicul. Zodia Fecioară. După cum bine vedem aici, pe partea relației apare această energie a Fecioarei. Ce îmi spune? Îmi spune faptul că voi în această săptămână, din punctul ăsta de vedere al cuplului, al relației voastre, veți încerca să vă înțelegeți partenerul. Veți încerca să aveți discuții mult mai profunde. Gândiți mult mai atent. Mai ales dacă aveți de luat o decizie destul de importantă pentru voi, în general, ca și relație. Eu aș spune că e posibil să vă descoperiți poate și vreun hobby. Lucrurile au cam stagnat, să zicem așa. Cu 400 de monede, să știți că ne vorbește într-adevăr de stabilitate, dar parcă la un moment dat unul dintre voi s-a simțit oarecum un pic sufocat, să spunem așa. De ce? Pentru că 4 de monede poate vorbi de o stabilitate, poate chiar financiară în sânul relației voastre, dar această stabilitate câteodată devine rigidă din punct de vedere emoțional. Da? Pentru că se pune focusul, atenția mărită pe casă, pe bani, pe ceva concret, dar mai puțin pe partea asta emoțional-sentimentală. Și atunci aici e bine să luați o pauză, e bine să vă dați un pic de spațiu. Eu văd aici ceva care, cum să spun eu, o atitudine ușor, nu ai voie să pleci colo, nu ai voie să te duci dincolo, ușor sufocantă, să spunem așa. E ca și cum ai zice, nu renunț în ruptul capului la, nu știu, un anumit obicei sau la un anumit principiu. Și apare această, ce lapsus am. Cumva apare această protecție exagerată. Dar din câte văd eu aici, totuși, în perioada așa mai liniștită, o perioadă în care, cum am mai spus, discuțiile pot deveni mult mai așezate, mult mai locul lor, chiar vă poate ajuta în relația voastră. Să mai ieșiți așa din această rigiditate. E posibil chiar să vă și descoperiți anumite lucruri reciproc. Cei care sunteți singuri, voi câștigați ceva, cei singuri.
De ce? Avem aici ori un conflict, ori o stare de tensiune, ori ați participat la vreo competiție, ceva. Nu știu, poate să fie pe orice domeniu această competiție. Cert este că, dat fiind faptul că e un rege de monede care poate foarte bine să vă reprezinte pe voi, reprezentând zodiile de pământ, acest 5 de bâte mie îmi spune că ori ați întâlnit voi tot felul de persoane foarte provocatoare, care v-au cam pus așa răbdarea în pioneze, au creat așa o stare de tensiune, poate că ați intrat și în un conflict într-un mod cât se poate de inutil, sau unii dintre voi chiar s-au implicat, să spunem așa, într-o relație care avea deja tensiunile ei. Posibil să vă fi înconjurat o perioadă de timp tocmai de acest gen de persoane cu energie nu tocmai pozitivă, să spunem așa. Totuși văd că vă reveniți. Regele ăsta de monede îmi spune că vă dați seama că lucrurile nu mai pot continua așa, dați dovadă de maturitate și eu aș spune că vă redeveniți voi înșivă. Unii dintre voi, nu toată lumea desigur, chiar puteți să întâlniți o persoană destul de serioasă, cu viața pusă în ordine, care să facă parte din alte zodii de pământ. Poate tot din Taur sau din Fecioară, cum bine vedem, sau Capricorn. Este cineva care poate chiar caută să construiască o familie, să construiască un viitor mult mai sigur. Cum de-al minte, nu trebuie să uităm, totuși acest rege de monede derivă dintr-o carte nu tocmai ok, să zicem așa, nu tocmai pozitivă, și atunci aveți grijă la standardele pe care voi vi le propuneți, pentru că puteți avea standarde foarte ridicate și asta chiar vă poate dificulta ideea asta de a accepta persoane noi în viața voastră sau de a accepta tot felul de compromisuri. Acum avem 2 de monede, va trebui să vă decideți în ceva important, poate chiar nu v-ați fi așteptat, dar la un moment dat ori va trebui să vă decideți vis-a-vis de ceva, ori pur și simplu va trebui să jonglați foarte bine ori două situații, ori, de ce nu, două lucruri importante cu care va trebui să știți să jonglați. De unde provine acest 2 de monede? De la un 9 de spade, arcanul major lumea, și avem aici moderația și marea preoteasă, nu cred, 3 arcane majore. Și dacă zodia Săgetător vă spune ceva v-a frământat foarte mult, de n-ați dormit nopțile. Ori un final, ori faptul că o călătorie undeva departe. Se pare că unii dintre voi ați încercat cumva să țineți lucrurile sub control. Tind să cred că e mai mult vorba, nu știu, cred că de bănuți. E vorba de un drum lung aici, dar care v-a dat niște nopți nedormite și poate ați acceptat anumite lucruri, anumite păreri din partea altora, tocmai pentru a nu crea o stare de conflict, de a evita conflictul pe cât se poate. Și cu marele preot aici, eu aș spune că dați dovadă de înțelepciune. Dați dovadă de înțelepciune, sau cel puțin asta este decizia voastră, știi, parcă n-aș putea să renunț nici colo, încerc cumva, cu 2 de monede, veți fi puși în această situație de a jongla un pic, mai ales pe partea finanțelor, dar și pe partea unor colaborări, parteneriate. Eu aș zice că o veți face într-un mod destul de înțelept.
Tocmai pentru că veți fi atenți la detalii. Haideți să vedem și ce mesaj final am pentru voi, dragilor din Taur, în această săptămână cuprinsă 17-23 august. Care e mesajul pentru dragii mei din Taur? Mesaj, te rog, pentru dragii mei din Taur. Ei, și ce să vedem? Avem exact o lună nouă în Taur. Cât de frumos, ceva nou, dragilor, care începe. Ceva începe să se concretizeze în viața voastră. Se pare că prosperitatea este chiar în fața voastră. Iar cum am mai spus, această lună nouă vorbește despre un nou ciclu care începe pentru voi. Nu este un mesaj așa pe care să îi spui, e o schimbare, ci mai degrabă își spune că este unul legat de siguranța voastră, de stabilitatea voastră, de rezultate concrete și de abundența pe care voi vă doriți. Așa că, dragilor, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.